Planul de afaceri pentru acest an al operatorului Apa Prod Deva, supus aprobării în ședința Consiliului Local Deva de astăzi, a stârnit o serie de comentarii legate de faptul că operatorul de apă și canal înregistrează pierderi numai în Deva de 46%. Pentru reducerea pierderilor, Apa Prod Deva pune accent pe cât mai multe branșări noi și pe depistarea celor ilegale. Cât despre o rețea pentru apa pluvială cu bani europeni care i-ar scuti pe deveni să mai plătească apa de ploaie, nicio șansă. Aș vrea să ne fie și nouă adus la cunoștință Apa Prod când va reuși să elimine pierderile din rețea, având în vedere că la nivelul municipiului Deva avem o pierdere de aproximativ 46%. Pierderi, din punctul meu de vedere, care ridică foarte mult costurile pentru apa menajeră. Și totodată acest plan de afaceri ar trebui să țină cont și de modul în care se va dezvolta rețeaua de canalizare în mod deosebit pentru apa pluvială, care de asemenea ajunge în stația de epurare și în loc să meargă direct în emisar prin diferite locuri în care se decantează mizeria, uleiul, nisipul, ajung să fie trecute prin stația de epurare, de asemenea avem costuri ridicate. Toate planurile astea, din ce am avut în discuție ieri cu reprezentantul celor de la Apa Prod, nu prea se regăsesc în acest plan de afaceri. În ceea ce privește municipiul Deva, avem prevăzut în cadrul proiectului reabilitarea 44 de kilometri de conducte de transport și distribuție apă potabilă în municipiul Deva, aproximativ 23% din totalul rețelelor de distribuție din oraș, prin care ne propunem să reducem pierderile care le înregistrăm în prezent. Din păcate, aceste proiecte au ca obiectiv principal creșterea gradului de conectare a populației, mai puțin lucrările de reabilitare, dar încercăm pe lângă proiect să adoptăm unele măsuri și din surse proprii și în activitatea de zi cu zi să eliminăm cât mai multe avarii posibile și să identificăm consumatorii racordați ilegal la sistemul de distribuție a apei. În ceea ce privește canalizarea pluvială, programele de finanțare din fonduri europene pentru infrastructura de apă și apă uzată nu au o componentă eligibilă pentru canalizările pluviale. Planul de afaceri al operatorului regional de apă și canalizare a fost votat în cele din urmă de consilierii locali.